Mulțumesc, domnule președinte de ședință. Domnule ministru Boloș, domnilor, doamnelor și domnilor parlamentari din PSD și PNL, am auzit mai devreme o suită impresionantă de minciuni în ceea ce privește guvernarea fiscală actuală a României. Ceea ce ați făcut dumneavoastră în aceste luni de când sunteți ministru al finanțelor nu și-a permis nimeni să facă în 30 de ani. Și n-au fost numai guvernări bune sau excepționale, n-au fost numai oameni la care ne uităm în urmă cu stimă și mândrie, dar nu și-au permis să meargă până acolo unde ați mers dumneavoastră. Ați dat ordonanțe de urgență peste ordonanțe pentru a vă da derogare de la legile României. Practic, guvernați fiscal în momentul de față în afara Constituției. Suntem pe 30 octombrie și n-ați publicat încă raportul semestrial cerut de legea responsabilității fiscal-bugetare, care avea termen până la sfârșitul lui iulie. Cine vă credeți? Poate pe mulți păcăliți nu cunosc tehnică legislativă, eu știu, nu fi studiat Constituția, legea responsabilității fiscal-bugetare, legea finanțelor publice, codul fiscal, cadrul fiscal-bugetar al României pe care nu și-a permis nimeni să-l încalce. Sunteți unealta cu care Marcel Ciolacu a ajuns să guverneze România prin decret. Nu mai contează nimic, nu mai contează de unde vin banii și unde se duc, nu mai contează Parlamentul, cel trecut în Constituție, ca fiind cel care decide aceste alocări. Ați gestionat un buget mincinos. Am spus-o aici în decembrie anul trecut. Bugetul adoptat de dumneavoastră cu largă majoritate este unul mincinos, cu venituri supraestimate și cheltuieli subestimate. V-ați referit la preluarea guvernării. Ați spus, eu am preluat lucrurile într-o situație foarte grea. Cine a guvernat un an și jumătate înainte? Guvernul Ciucă, da? PSD și cu PNL. Sunteți de 2 ani la guvernare și în gura voastră se aude doar USR. Nu vă crede nimeni. Eu știu că vă doriți, domnul Roman, ca sondajele alea să vă confirme. Dacă plătiți suficient, o să vă confirme ce vreți dumneavoastră. Dar realitatea este că românii trăiesc în ce mai prost. Realitatea este că ați crescut taxele peste noapte, da? De mâine, de poi mâine, se aplică taxele crescute pentru IT-iști, pentru cei din construcții, pentru cei din agricultură și alimentare. Cine a dat pentru cei din agricultură și industria alimentară facilitățile? Au fost înainte de PNRR? Domnul Boloș, uitați-vă un pic aici din respect pentru parlament. Au fost înainte de PNRR sau după PNRR date facilitățile pentru agricultură și industria alimentară? Vă spun, au fost date în guvernul 2022 de Ciucă și scoase de Ciolacu un an mai târziu. Da? Asta este seriozitatea pe care o aveți. Și poate că mediul de afaceri este anesteziat. Și poate că vă gândiți că merge la infinit ulciorul la apă, da? Nu merge să-ți bați joc la infinit de oameni care trăiesc în fiecare zi mai prost. Am făcut un calcul. Hai să luăm, eu știu, un operator de excavator care a ajuns să câștige ceva mai bine în ultimii ani. La 7500 de lei pierde 1000 de lei de mâine la salariu. Vă gândiți la oamenii ăștia, vă gândiți la familiile lor, vă gândiți cum e să îți bagi joc de prevederea din codul fiscal care spune să nu crești taxele cu mai puțin de 6 luni, măcar înainte de intrarea în vigoare. V-ați dat o ordonanță de urgență și ați dat derogare și de la asta. Vor avea consecințe concrete. Acest fel de a guverna cu ordonanțe de urgență, și dumneavoastră sunteți un expert în asta, ați umplut administrația românească, aveți numele pe zeci și zeci de ordonanțe de urgență. Știți foarte bine de ce, da? Pentru că credeți că vă scapă de responsabilitate, că există o decizie CCR și într-o ordonanță de urgență poți să treci orice porcărie, să încalci orice, că nu vei răspunde. Eu vă zic să aveți un pic mai multă grijă cu asta. Republicile se schimbă. Și Ceaușescu și alții dinainte au crezut că nu o să răspundă. Nu poți să-ți bagi joc de o țară să submineze economia națională și să crezi că nu vei răspunde. Cine vă permite dumneavoastră să nu faceți rectificare? Niciun guvern din țara asta, oricât de hulit, oricât de nenorocit și plin de corupție, oricât de detestat, nu și-a permis să nu facă rectificare. De ce nu faceți rectificare? Pentru că refuză cei din Ministerul Finanțelor să accepte falsurile dumneavoastră? Refuză să scrie pe hârtie că se poate sub 6%? Nu se poate sub 6% și știți foarte bine. Și dacă în extremis o să faceți asta pe cash,
ca un țepar de la un SRL care nu plătește facturi deja emise pe ESA, nu o să păcăliți pe nimeni. Știu ce sperați. Sperați că trec alegerile de anul viitor și că mai ține și Arada până atunci. Asta înseamnă distrugerea economiei românești, asta înseamnă pierdere de valoare, asta înseamnă refuzarea dreptului acestei țări la prosperitate și da, înseamnă că și din 2025 va fi mult mai greu de curățat după acest fel mizerabil de a guverna în care v-ați dat derogare de la orice normă, de la orice lege, de la Constituție până la urmă. Parlamentul aici ar trebui să decidă unde merg banii. Ați băgat mâna după banii primarilor acum. Ați vorbit cu câțiva primari mari să tacă deocamdată. O lună, două. E o minciună și știți și voi foarte bine. Nu poți să faci un buget care are e construit pe un deficit de 70 de miliarde și să ajungi la 120. Cum ajungi acolo? Cu cheltuieli făcute cu nesimțire. Spuneți că nu se pot reduce cheltuielile. Nu, spuneți două lucruri. Spuneți o minciună, că ați redus cheltuielile. N-ați redus nicio cheltuială. Secretarii de stat sunt tot ăia, e același număr de secretari de stat și știți cum se schimbă? Nu prin vreo lege asumată, angajarea răspunderii, un mare pachet legislativ, ceva epocal. E o hotărâre de guvern care stabilește numărul secretarilor de stat la fiecare minister. Dacă vrea domnul Ciolacu, dacă vreți dumneavoastră, puteți să renunțați acolo din pleiada aia care e lângă dumneavoastră de oameni pe care îi cărați în toată administrația. 800 de oameni ați adus în plus la MIPE, 20% la salarii, la ANAF. În schimb, bani pe care am putea să-i luăm de la Uniunea Europeană îi ascundeți. Tocmai mi-a venit un răspuns de la colegii noastre de guvernare, de la domnul Predoiu și Grindeanu, cei 50 de milioane de lei dați pentru BMW-urile domnului Bode, nici astăzi n-au fost ceruți de la Comisia Europeană și vor rămâne pe bugetul de stat. 50 de milioane despre care spuneți că nu e nevoie de ei. Veți răspunde pentru acest dezastru și nu doar la judecata de apoi, ci la judecata de aici.